început adunarea Forumului Civic al Românilor de la Toplița. Sala Arhiplina a scandat lozinci patriotice după ce a fost intonat imnul național. Niciun român nu trebuie să plece din locul în care s-a născut pentru a se simți în țara lui și că, într-adevăr, eu cred că ținutul secuiesc nu e în România, pentru că nu există ținutul secuiesc. Cum poate Marco Bello să se declare și să se proclame proprietar pe 7% din România? Ajunge de când UDMR și tovarășii lui calcă în picioare Constituția și limba română. UDMR-ul trebuie scos de la guvernare pentru a nu se mai folosi de banii, funcțiile și pârghile statului român, tocmai pentru a-l submina din interior. Am preferat să învăț în engleză pentru că intuiam că va fi limba viitorului și cu altă limbă mor de foame. Asta e, degeaba fac unii înfierbântați maghiari propagandă pentru oficializarea limbii maghiare, dacă nu știu limba statului în care trăiesc și această limbă de circulație internațională, li se închid toate ușile. Adunarea Forumului Civic al Românilor din județele Covasna, Harghita și Mureș a adoptat un memorandum care va fi adresat autorităților statului. Prin document se solicită măsuri concrete împotriva acțiunilor separatiste ale unor lideri maghiari. Mai exact, românii cer respectarea limbii române ca limbă oficială și anchetarea cazurilor de discriminare la care sunt supuși românii.